Toată apa asta ajunge acolo, iar de acolo peste. Sonda aia deja e dezafectată. Aici trebuia să mai fie încă o sondă, dar bun, nu o găsim, poate că și prea mult. Ai furat-o, e prea multă vegetație, dar oricum nu face față. Sondă ce înseamnă? O țeavă verticală și pe urmă pe orizontală. Dar o să-i vedem capătul acolo, dacă n-au furat-o. Data trecută era fundată. Dar, în mod normal, dacă se dorește reabilitarea, și aici sperăm că într-o zi se va face, și sper că veți face-o voi, și nu mă veți face de rușine, topografii, veți pune suprafața corectă, toată suprafața care drenează și aduce apă aici, și inginerii de mediu vor dimensiona acest șanț de gazdă. Și pe urmă vor găsi soluția pentru reabilitarea zonei. Bun, mergem puțin pe conturul ăla, așa la bază. Pe urmă o să vedeți așa numitele piezometre. Sună frumos, în esență nu e ceva complicat. E o țeavă, s-a făcut un foraj, s-a introdus o țeavă și prin intermediul piezometrului vedem nivelul hidrostatic. Pe principiu, cum ați învățat la mecanica fluidelor, apa, pe principiul vaselor comunicante, urcă la nivelul în care e nivelul hidrostatic. Și foarte simplu se poate verifica unde se află nivelul hidrostatic. În anii în care precipită mult, nivelul hidrostatic e foarte ridicat, e aproape tangent cu suprafața talusului, ceea ce este extrem de periculos. Bun, ne plimbăm pe conturul ăla, vedem sonda inversă, capătul ei și pe urmă piezometrele.